1, 2, 3. Hala Madrid! Ura, uite. Aoleu, am bomba, bă, și unde pula mea sunteți? What the... Ia uite cu aia, nu... Doamne, nu se poate, bă, așa ceva, nu se poate, cum a dat la fund. Is B. Și prostul ăsta direct cu bomba în el. Doar merge aici. Nu fă altceva. Eu îl văd! He's my room. Bravo, Stai acolo. Ce vorbește He's Keita? my run! Mă, uite zombie! Ciprian, să-ți iau mama în pulă! Bă, deci asta e arta de aia nenorocită rău de tot. Da, o să ne cam ne vede. Mori! Bă, eu sting ăsta, mă, nu mai mă sau... Bă, ia uite-o pe măta, Keaton, uite-o pe măta, Keaton! Bă, nu merge... Doamne! Bă, uite și tu pe aici. Hai mai repede, imbecilul dracului! I should find the key. Vino, mă, aici! Am luat arma, am luat. Faz a posição e faz meu pau te pula, pula, oi pula, oi pula, faz meu pau te pula, pula, oi pula, e faz meu pau te pula, pula, oi pula, faz meu pau te pula, pula, oi pula.